sunt utilizate pentru investigații complexe de sedimentologie, geochimie, mineralogie și biologie. Ele sunt prelucrate în laboratoarele specializate de la bordul navei, studiile de detaliu urmând a fi făcute pe uscat. Aceștia citesc în sedimente cum Marea Neagră s-a retras sau avansat spre uscat, prin regresiuni și transgresiuni succesive, cum clima s-a schimbat și a trecut de la glaciațiuni la perioade mai calde, sau cum vietățile marine au apărut, s-au dezvoltat sau au dispărut, urmând apoi luni sau ani de analize și interpretări. Atunci când activitatea de cercetare vizează adâncimi mai mari de 500 de metri, intră în acțiune carotierul cu piston. Curățat, etichetat și marcat pe tronsoane, tubul de probare ajunge în laboratorul de tomografie de la bordul navei. Datorită faptului că echipamentul utilizează surse de raze X, funcționează într-o zonă special amenajată și protejată de la pupa navei, la bordul tribord. Fiecare carotă este radiografiată digital și apoi tomografiată. Folosind un sistem de detecție compus din 800 fotodiode, o tomografie cu o rezoluție spațială de 0,3 mm poate fi realizată în mai puțin de un minut și cu o acuratețe deosebită. În acest fel, specialistul sedimentolog de la bordul navei știe din timp ce se va găsi în proba pe care încă nu o vede. Pentru a studia și proba o carotă se folosește un dispozitiv special de tăiere longitudinală. Se lucrează cu atenția unui chirurg, pentru ca proba să nu fie deranjată prea tare. Când aceasta este deschisă pentru cercetători, o parte din istoria Mării Negre apare în fața ochilor. Ca să poată lua probe de sedimente în profunzime, cercetătorii geologi folosesc un carotier gravitațional greu, lung de 6 metri și cu un diametru de 15 cm. Prin cădere liberă, dar controlată din vinciul de la bordul navei, acesta poate penetra sedimentele de pe fundul mării până la maximum 4 metri, doar dacă acestea sunt mai fine, de tipul silturilor sau nisipurilor fine și foarte fine. Pe o mare agitată, carotajul își are surprizele lui. În timpul acestei misiuni, cablul de fixare s-a desfăcut și prețiosul carotier a dispărut în adânc pentru totdeauna. Oare? Dar în ciuda derivei navei, GPS-ul și-a făcut datoria indicând locul ghinionist. Apoi a fost rândul magnetometrului să identifice precis locația masivului instrument din oțel. Dar pentru a-l aduce pe punte a fost nevoie de o scufundare nocturnă a devotaților cercetători. Nu doar fundul Mării Negre prezintă interes, ci și apa. Pe scara timpului geologic, acum 7.000-9.000 de ani, Marea Neagră era doar un uriaș lac cu apă dulce. Apoi legătura cu oceanul planetar a fost restabilită prin Marea Mediterană și lacul a fost invadat, catastrofic după unii, treptat după alții, de ape cu salinitate mai ridicată. Pentru studiul proceselor fizico-chimice din coloana de apă, nava Mare Nigrum folosește echipamente speciale de tip CTD, care pot măsura direct temperatura, salinitatea, presiunea, oxigenul dizolvat, fluorescența și pH-ul. Din zonele de interes, cum este stratul intermediar rece, interfața apă-sediment sau alte nivele marcate de variații importante ale parametrilor măsurați, se utilizează un carusel de butelii de 5 litri fiecare, totul controlat și comandat din computerul operat de pe navă. Nu este ușor să obții o probă bună de plancton. Cercetătorii biologi din GeoEcomar, fiecare specializat pe câte o categorie de organisme, utilizează filee pentru obținerea probelor de mezoplancton și zooplancton gelatinos sau un Bodengreifer pentru a avea probe din sedimentele superficiale de fund ale mării. Probele de sediment pentru biologie presupun spălări succesive pe seturi de site cu ochiuri de dimensiuni cunoscute, tratare cu formol sau alte substanțe chimice de laborator și stocare la rece în vederea efectuării studiilor de detaliu. Și pentru că nu poți cerceta marea din punct de vedere geomorfologic decât cu echipamente specializate, pe Mare Nigrum funcționează unul dintre cele mai moderne sisteme batimetrice multifascicul. Senzorii montați pe corpul navei emit unde care se lovesc pe fundul mării și sunt apoi recepționați și înregistrați de sistemul computerizat din laboratorul de batimetrie.
Întorși mai aproape de țărm, ne punem echipamentul de scufundare. Cercetarea nemijlocită își are ea nu numai rostul, dar și farmecul ei. Relieful submarin, modelat de valuri și curenți în calcarele sarmațiene din zona sudică a Dobrogei, e uneori surprinzător de variat, cu mici canioane și grote, luate în stăpânire de moluște, ierburi și alge, cu treierate de guvizi, chefali, crabi sau căluți de mare. Putem întrevedea aici semnele unui început de reviriment al faunei marine. Poate că puterea de autoreglare naturală a ecosistemului marin și-a spus cuvântul, dar și deversările chimice sunt mai puține. Poate se simte și efectul reglementărilor mai severe ale pescuitului. Oamenii au fost cei ce au îmbolnăvit Marea Neagră, dar tot ei sunt cei ce o pot tămădui. Dar pentru asta e nevoie de cunoașterea ei cât mai aprofundată. Mare Nigrum și tot Institutul Geo-Ecomar au multe de făcut.